Și mami face? Ia uite. Ia uite. Și din culete dansează tati ele. Ia uite. Mai departe, vino mai la mine că te doare ochișor. Acolo. Venisa, da? Ia uzi. Hopa! Hopa! Ia uzi. Denisa, da. Dopo desene. Sì, dopo Denisa. Semina Denisa. Dopo Denisa. Dopo Denisa. Dragi prieteni, iată că